Frumoși mei Capricorn, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea de iubire pentru voi. Începem, ca întotdeauna, cu cei care aveți o relație și apoi vom vorbi despre cei singuri. Mi-am adus acest minunat oracol pentru că nu pot să trăiesc fără el și hai să vedem. Ia uite ce a căzut pentru cei care au o relație. Decizie. Este momentul, e momentul să decideți ceva. Probabil. Hai să vedem despre ce e vorba, pentru că mesajul decizie nu neapărat că trebuie să iei o decizie, poate fi să te împaci tu între ce spune mintea ta, da, creierul și ce spune inima. Aici despre tine poate să fie. Hai să vedem întâi ce vrea să iasă. Ce ne spune tarotul? Ce decizie trebuie să ia Capricornii care au o relație? 5 de monede, 8 de bâte și regina de cupe. Interesant. Unii dintre voi, dragii mei, în împăcarea asta interioară, da, în ceea ce privește această relație sau acest partener, lupta între minte și inimă în ceea ce te privește, sau invers, pentru că se poate citi viceversa, are legătură cu singurătatea. Cineva în această relație se simte singur. Nu se simte valorat. Și aici e vorba de a deschide gura. În momentul în care nu te simți valorat, ce-ți rămâne de făcut? Deschizi gura să vorbești. Da? Nu-ți place cum ești tratat, nu-ți place cum ești, nu știu, uite, celălalt nu mai vine și el cu o intenție către tine, fie bărbat, fie femeie. Da? Pentru că de foarte multe ori și femeile uităm, domne, că noi avem un bărbat acasă care trebuie care, nu că trebuie, are niște nevoi la fel cum avem și noi și tot cerem și sugem de la ei, dăm, iubește-mă, făm, du-mă la restaurant, plimbă-mă, nu știu, ia-mi flori și așa mai departe. Și bărbații au nevoi, da? Și bărbații au nevoie ca noi să fim atente și bărbații au nevoie, nu știu, mai dai tu un masaj, mai dai tu o vorbă bună, mai pupă-l și tu, mai ia-l în brațe, mai... Nu, deci nu e vorba de a te refugia în singurătate, ci a conștientiza, pentru că tu aici ești într-un mare cacao mental, cum se zice aici în Spania, da? Domne, mintea îmi spune că mai bine îl părăsesc, sufletul îmi spune, nu, că aoleu, mi-e frică de abandon, mi-e frică de singurătate, pardon, nu de abandon, mi-e frică de singurătate. Sau mi-e frică că nu o să mă descurc singură din punct de vedere financiar sau singur, da. Deci aici vorba despre o amestecătură între organele astea două, da. Dar ideea e ok. Dacă sunt probleme în relație și te simți singur, singură, deschide, domne, gura și spune celuilalt ce te doare. Da? Cum vrei tu să găsești o soluție singură, ca persoană, dacă nu spui ce te doare? Pentru unii dintre voi poate că, da, într-adevăr, a existat varianta asta aici de, da, domne, uite, m-a lăsat prea mult timp singur acasă sau singură, a umblat prin lume, a comunicat cu alții. Deci, ce știu eu, poate, da, unii dintre voi v-ați prins partenerul că conversa sau partenera că conversa cu alții pe TikTok sau pe alte rețele de socializare și pe tine nu te băga în seamă. Ok, decide. Mai vrei să stai cu o persoană care nu te bagă în seamă? Pentru că aici este nerespect de sine și dependență emoțională sau frică de a rămâne singur. Mai bine stau cu rău decât fără rău, cum s-ar zice. Și aici e vorba despre, da, aici da, decide odată că ți ajunge dacă asta se întâmplă, da? Dar dacă există cealaltă variantă în care am zis că deschide gura și zice te doare, dacă te doare chestia asta și partenerul nu este că e neglijent, na, poate că, după cum am zis, și noi neglijăm și nu ne dăm seama că, doamne, ca el să vină către tine și tu trebuie să faci ceva pentru el. Că despre asta e vorba când vorbim de două persoane, da? Într-un cuplu. Hai să vedem un sfat. Furtună avem aici. Da, poate unii dintre voi treceți printr-o perioadă complicată sau ați trecut și încă
mai e prezentă acea furtună în viața voastră de cuplu. Dar aici mesajul este orice uragan va ajunge la final, cum ar veni, da? Deci, chiar dacă pare tragic în momentul de față, că această persoană se ține de cap, are o umbrelă, are doar o coroană, așa, poate ți-ai, nu știu, asociat un, nu ți-ai asociat, îmi iese în spaniolă, nu știu cum se zice în românește, asignat în spaniolă, nu știu cum se zice în românește, o poziție, da, un tron în relația ta. Tu ai fost cineva, cândva ai fost foarte importantă pentru persoana asta, pentru că aveam o persoană cu coroană pe cap. Și acum, dintr-o dată, nu mai ești importantă pentru persoana asta. De ce? De-aia zic. Ok, poate e o perioadă complicată. Spune ce te doare în primul rând, după prima variantă pe care am zis-o, pentru prima variantă pe care am zis-o, iar dacă vezi că durează de prea mult timp situația asta și persoana asta stă pe rețele de socializare cu alte persoane și pe tine nu te bagă în seamă, ce Doamne iartă-mă mai cauți acolo, aici e vorba, du-te, mâncăm pământul, nu mai sta lângă persoane de genul ăsta, da? Cam asta este ideea. E ca și cum, ok, acum poate ți-e frică, dar totul va avea un final. Nu este sfârșitul lumii. Vei supraviețui într-un fel sau altul. Cam asta e ideea. Wow! Hai să vedem cei singuri. Capricornii mei frumoși, voi cei singuri. Să vedem ce se arată, dragii mei. Tot iese la voi. Persoană de încredere, persoană de încredere. Eu nu știu dacă e vorba despre o persoană de încredere sau voi trebuie să fiți o persoană de încredere sau voi trebuie să aveți încredere în voi înși vă. Poate fi și asta. Da. Hai să vedem cu ce vine tarotul în completare. Opt de monede, justiția și eremitul. Pentru unii dintre voi, dacă această persoană este o persoană din exteriorul vostru, care e o persoană de încredere, pentru că aici vorbim despre cei singuri, ok, e momentul să te deschizi și tu și să ai încredere în lumea din exterior. Da. Poate fi cineva de la locul de muncă pentru unii dintre voi sau cineva care va face niște eforturi într-un fel sau altul să-ți atragă atenția. Aici nu vorbim neapărat că vrea o relație serioasă. Deocamdată eu nu văd nicio conotație de relație serioasă aici sau o cerere. Dar poate este o persoană serioasă care vine și îți arată o intenție serioasă aici. Pentru că aici avem cel care este atent la detalii. Aici avem această persoană cu o floare în mână. Poate că ori tu trebuie să înveți să fii un pic mai gentil, dacă ești bărbat, să știi să fii mai, nu știu, mai atent la nevoile sau să înveți, pentru că optul de monede este și o carte de învățare. Să înveți să fii mai domnă, așa, dacă vrei, nu știu cum să zic, mai elegant, mai drăguț, mai cald, mai apropiat, să poți să dai ca cealaltă persoană, ca o femeie să aibă încredere în tine, da? Sunt anumite detalii pe care trebuie să le muncești probabil la tine. Dar dacă vorbim despre o persoană din exterior, aici este o persoană care va face anumite eforturi. Va veni cu un mic cadou, detaliu, da? Intenția contează, nu e vorba de ceva măreț. Wow, dacă ești femeie și te gândești să-ți aducă un diamant, bine, e departe de Capricorne să se gândească la diamante, însă niciunul Capricorn nu e ca celălalt, nu e așa? Însă aici avem justiția. Justiția în acest moment, pentru că vine lângă acest eremit, mie îmi lasă impresia că tu tot nu vrei să vezi ceva. Îmi lasă impresia că justiția aici vine cu ochii acoperiți. Domne, tot se chinuie cineva să te bage în seamă, să, nu știu, uite, hai să zicem, dacă un coleg de muncă vine și mereu îți aduce un pix.
tot timpul e acolo să vadă nevoile tale și tu nimic. Tu nu vezi, Doamne, nimic. Tu trăiești în lumea ta, tu trăiești în scorbura ta emoțională, ești foarte retras, nu vorbești absolut deloc, ești așa cumva morocănoasă, ca persoană mă refer. Ce-ar fi să deschizi ochii o dată să te vezi? Aici e ca și cum, doamne, uite-te puțin, că ai persoane care sunt și încearcă să facă niște eforturi și tu nimic și nimic. Că nu neapărat îți zice nimeni, nici măcar eu nu zic în momentul de față că trebuie să te deschizi pentru o relație cu persoana asta. Că poate nu-ți place, că uite, ăsta e urât așa, da? E nașpet, da? Nu e vorba despre asta, e vorba despre... Nu zic să începi o relație sau să așa, e vorba să conștientizezi aparența ta, cum arăți tu, așa cumva pare că ești respingător, că ești rece, că ești... Poți să fii prietenos chiar dacă nu vrei o relație, da? Deci e un fel de, fă niște eforturi ca să-ți vezi și tu cumva gunoaiele, dacă vrei, da, dacă îmi permiți, puteți să mă înjurați, nu e problemă, dar trebuie să le vezi, pentru că există anumite persoane care, de ce nu ar putea să fie interesate, nu neapărat doar asta despre care am vorbit, poate să fie și din alte părți. Da. Pentru că aceeași variantă pot să spun dacă tu ești persoana care trebuie să înceapă să dea dovadă de seriozitate și de încredere. Poate, de ce nu, ai fost un Don Juan până acum și acum e momentul să începi să muncești cu tine, să devii serios, să pui mâna și tu să îți să cauți, da? Să te echilibrezi, să cauți să lucrezi cu tine, să cauți să ai ceva serios pe viitor, pentru că e prea multă singurătate aici cu eremitul. Adică, na, acum tu alegi dacă vrei să rămâi singur toată viața, e treaba ta, dar dacă vrei o relație, pentru că aici unii dintre voi ați fost căsătoriți, sunteți divorțați și nu vă mai trebuie nimic, da? V-ați încuiat într-o scorbură, acolo la voi în casă și stați singuri cuc. Și nu e despre asta, e despre fă, Domne, niște eforturi, pune mâna și lucrează cu tine, deschide-te și tu, ieși în lume, fă ceva, da? Da, am tot zis asta la voi, nu mai zic gata, că iar după aia mă întreabă lumea, de fapt mă întreabă, îmi scrie ca să nu vă mai cert. Nu vă cer, dragii mei. Na, cărțile în continuare vor să ne zic același lucru pentru voi. Hai să vedem un sfat aici. Un sfat pentru Capricorni. Nu vrea. Ok, în sfârșit. Aici avem prințesa. Foarte tare. Mesajul spune în felul următor. Poți să fii propriul tău cavaler. Aici avem această persoană care este închisă într-un turn, da? Ca și cum o prințesă încuiată într-un turn care așteaptă să vină cavalerul pe calul alb să o salveze, dar ea are o sabie în mână. Tu poți să fii propriul tău cavaler. Tu ești singura persoană care se poate salva pe ea însăși. Nu putem să așteptăm să fim salvați. Nu te va salva nicio persoană care va apărea în viața ta. Deci, indiferent că vorbim de faptul că vrei sau nu vrei o relație, dar în capul tău există varianta asta de, Domne, până nu-mi demonstrează mie că e sincer, că vrea mie aici să-mi demonstreze, adică așa, palpabil, da? Mie nu-mi trebuie, Domne, nimeni. Cam asta e atitudinea în două cuvinte, da? Dacă vrei. De ce insist să spun că nimeni nu te poate salva și nu se poate demonstra? Pentru că aici e vorba despre
tu nu ai încredere în tine, în viață, în nicio persoană și aici problema nu e a ta, pardon, problema nu e a celui din exterior, e problema ta. Salvează-te pe tine, lucrează să-ți întărești încrederea în tine în primul și în primul rând și apoi vei vedea cum apar persoane în viața ta serioase de încredere așa cum vrei tu să-ți demonstreze. Dar până când tu nu demonstrezi că ești ceea ce vrei de la celălalt, n-ai nicio șansă să primești. Asta e ideea cu care vreau să rămâneți. Da. Tu ești singura persoană care se poate salva pe ea însăși, nimeni nu te poate salva. Salva între ghilimele, ca să nu înțelegem ca copiii mici cuvânt cu cuvânt. Să învățăm să citim printre rânduri, da? Cam asta e, dragii mei, nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem data viitoare. Ciao!